Părinte, ce înseamnă faptul că Dumnezeu ne ispitește prin smerenie și milostenie dacă noi suntem smeriți și milostivi? Nu Dumnezeu. Vrăjmașul ne ispitește. În sensul, dacă sunt milostiv, după orice virtute urmează glasul vrăjmașului. Bine, bine. Asta avem în psalmi. Se întoarcă înapoi și străștează cei ce-mi vorbesc bine, bine. Sfântul Siluan spune că e foarte greu ca omul să învețe a păstra harul, pentru că îndată ce ai primit harul, ispititorul spune, ai primit harul. Dar pentru ce oare l-ai primit? Cred că pentru că ești milostiv. Nu, pentru că ai și postit și pentru că cu tare și cu tare și cu tare. Asta e starea. Așa că nu Dumnezeu. Dumnezeu lasă pe vrăjmaș să ne ispitească. După orice faptă bună, să așteptăm că ne va ispiti. Ai făcut milostenie, îndată îți suflă cât de bun ești, cât de mult s-a bucurat omul cu tare, cum tu ai fost așa de bun. Să uităm îndată faptele noastre bune. M-am gândit așa, Doamne, eu uit toate faptele mele bune, dar Tu uită toate faptele mele rele. Să ne ajute. Și eu cred că așa putem merge înainte. Să nu ținem minte nicio faptă. Nimic n-am făcut bun. Da. Așa, asta înseamnă. Chiar și prin smerenie. Sfântul Ioan Casian și Sfântul Ioan Scăraru ne spun că mândria este singura patimă care se trage din virtuți. Cu cât mai multe virtuți agonisim, cu atât mai multe argumente și prilejuri are vrăjmașul să ne ispitească. Ești și milostiv, te și rogi, ai și post, încă ești și smerit. Înțelegeți? Deci mândria este singura patimă care iese din virtuți. Înfricoșător lucru. Ce vom face? Nu vom lucra virtuțile? Să le lucrăm. Să le lucrăm, dar să nu credem niciodată glasul care ne spune bine, bine.